A fost și preoți împușcați în pragul bisericii, a fost mulți deportați și a fost închis majoritatea bisericilor. Basarabenii totuși făceau botezurile pe ascuns. Biserica e trândavă, biserica nu face nimic, biserica nu pot face și Dumnezeu nu e. Toporul în Dumnezeu aruncau. Ateii s-au îmbătat în biserică. Ei s-au îmbătat. Toată ziua, în ziua aceea, au trecut dimineață pe seara mașini încărcate cu soldați. Dumnezeu. Atunci ei organizau deportările. Era ajunul deportărilor. Mă puneam în mijlocul oilor și plângeam. Așteptam că... Credeți că să vă deporteze? Dar mă, ar fi alt val și ar să ne deporteze și pe noi. Cum este posibil ca un patriarh să susțină război? El ar fi judecat de alți patriarhi. Ar fi judecat bisericească care o să scoată din patriarh. Și Putin și Kiril care o susține asta, tot de la diavol, nu de la Dumnezeu și nu de la Hristos. Se duc la biserică, iar după asta fură. Dar de Crăciun, ni l-au furat. De acum e jumătate de noiembrie, dar am să încep târgurile de Crăciun. Să știți că bradul eu l-aș scoate din biserică. O ce veste minunată, o ce astea nu se mai aude acum. Unde ajung astăzi copiii ucraineni care sunt uciși de ruși? Părinte, suntem astăzi în febra sărbătorilor de iarnă, poate cea mai așteptată perioadă din tot anul, doar că mulți din generația mea, dar și din generațiile mai dinaintea mea, nu cunosc că aceste sărbători au fost interzise în perioada sovietică mulți ani, iar bisericile au fost arse, distruse și preoții supuși chinurilor. Da, așa e. Vreau să zic că nu era vorba că toate bisericile au fost distruse și toți preoții au fost arestați, dar din numărul de biserici care era până la invazia sovietică, în 40, când în Basarabia sau eparhie Chișinău, Mitropolia Basarabiei de aici avea peste 1000 de biserici, numai în Chișinău era la 60 de biserici cu paraclisele pe la licee, pe alte instituții și mai departe. Desigur că după război, unele au fost distruse de bombardamente, altele au fost închise iară cu diferite ocazii sau motive neîntemeiate, dar tot și-au rămas vreo 500 de biserici în toată Basarabia. Erau vreo 500 de biserici care funcționau. Dintr-o mie. Dintr-o mie și au. Da, asta până în 58-59 au fost atâtea. Vreau că după război, cu ocupație, cu retragere, cu treceri peste Prut, unii biserici au rămas fără preot și nu aveau preot și pe urmă regimul sovietic n-a prea dat voie ca să mai deschidă și alte biserici. Și deci au rămas vreo 500. Apoi au urmat oamenii, nu știm, foamea, deportările, în 51 iară deportări. Iar în 58, din 58 și până în 63, a fost o prigoană iară deschisă împotriva bisericii cu închiderea bisericilor și a mănăstirilor. Staline veut faire table rase du passé. A fost în această perioadă, 58-60 a secolului trecut, închise mănăstirile, vreo 26 cu schiduri, cu toate acolo, și au fost închise majoritatea bisericilor. În acea perioadă, după cum ne spune și tradiția și actele, au fost închise cu bunăvoința conducerii bisericii chiar. Mitropolit Nectar era foarte ascultător față de regim. S-au închis peste 300 de biserici. Atâtea biserici s-au închis doar numai în Vinița, eparhia Viniții, unde arhiereul tot așa a fost binevoitoși, a închis. În alte biserici, în Rusia, în alte eparhii s-au închis mai puține. Știu, eparhia Vladimir era un arhiereu foarte bătrân, onisim, și acolo erau mai puține biserici. El închis și pe anii 30, dar și
nu s-a mai deschis după 44. Erau epsele biserici, totuși prin anii 58-59 erau la 30 biserici. Doar atât au rămas, da? Doar atât erau acolo, dar altceva vreau să spun. La un moment dat s-au gândit și acolo să închidă vreo biserică. Tot șefii trebuie să arăt față de Moscova ceva împliniri, realizări. Uh-huh. I-au sunat arhiereului, Vladica, trebuie să închidem vreo biserică. Ce? Ce? El era cunoscut patriarhul Alexei. Uh-huh. Atunci Simanski. Eu sunt patriarhul, sunt trei patriarhul. Așa, nu. Și așa în acea eparhie nu s-a închis nici o biserică prin acțiunea arhiereului care a spus că aduce cunoștință la Moscova patriarhului. Situația care era? Patriarhului nu îi se comunicau toate închiderea bisericii din peste. Bisericii se închideau, patriarhul nu știa nimic despre asta. Uh-huh. Vreau să nu-i se... Cum a fost stop Putin, am un război de Ucraina. Nu i s-a spus. Informații greșite. Și aici nu s-a spus. Îl țineau într-un vacuum așa că își de anturajul lui, cum îl păzeau și încolo faci, că el nu afla informație. În timpul acestor închideri a bisericii s-au închis, vreau să zic că a fost un arhiereu care în 1961 a protestat când Moscova a primit un regulament pentru toate bisericile ortodoxe, în care, de fapt, stăpân nu mai era preotul, dar era epitropul, starostul. El avea toată puterea financiară, administrativă și așa mai. Noi, preoții, parcă, teoretic, eram angajați lui. Nu numiți de arhiereu, eram angajați lui, parcă. N-aveam niciun drept. Primeam salariu, dar trebuie să fac trebuințele brațe, că toate botezuri, coronii și slujbe și așa mai departe. Asta, acest regulament. Deci acest episcop Hermogen, din Azia Mijlocie, a protestat. El a fost scos din arhierie și a fost sânut până la moarte într-o mănăstire în Belorusia. Acolo a și murit, nu ca simplu călugări sau ca arhiereu, dar vreau fără post. Iată, asta a fost situația generală. Dar citeam undeva că în 1988 mai erau 193 de biserici. Apoi n-am ajuns la asta. Deci după închiderea bisericii în perioada care am spus 58-63 secol trecut, în eparhie, eu am lucrat până prin 89 la cărmâria eparhială, am lucrat, eram arhivarius, deci eu știu vreau să zic registrele, 192 de biserici plus mănăstirea Japca cu două biserici. Mm-hmm. Biserici parcă erau 194 ca temple. Dar 193 se puteau vreau zic în asta cu mănăstiri cu tot. 193. Iată acestea. În acești ani, din 60 până prin 88-89, basarabenii n-au stat. Au fost atunci când s-au închis biserici și conflicte. Să ne aducem aminte de mănăstirea Răciula, care o câteva zile a fost încurjată de armată de astea în Colocoace și călugăriți nu cedau. Nu vreau să iasă din biserică, explicem. Așa era. Îi obligau pe călugări să se ducă din mănăstiri, care poate are niște neamuri, dar care rămânea pe drumuri, își lua ce putea el să ducă ca și în timpul deportărilor. Și pe unii călugării mai tineri îi mutau în alte mănăstiri, dar asta a fost în perioada acestor 5 ani, când s-a închis ultima mănăstire. Că, să zicem, s-a închis mai înainte mănăstirea la Suruceni. Starul de acolo a fost trecut la Căpriana. După asta s-a închis mănăstirea la Căpriana. Și apoi el a fost trecut la Chițcani. Chițcani s-a închis ultima mănăstire care a fost închisă, ea cum ce a fost cununa acestor închideri de mănăstiri. Da. Pentru biserici a fost fiecare biserică în parte, eu zic eu, se cerea învoirii de la arhiaicos, ce învoirii. Un puternicitul, care era obier procurorul de la Petru I până la Revoluție, care condușea biserică, de fapt, că patriarh nu era, nu dă de voie să aleagă patriarh, numai 18, s-a dat voie biserică și să aleagă patriarhul. În timpul sovietic, obier procurorul s-a fost upolnomocenei podelam religie sau podelam ruscă paravoslavă în țărică. Și aceștia, vreau să conduceau toate
operația aceasta de închidere a bisericilor. Mai întâi se găteau diferite motive pentru a închide o biserică. Uh-huh. Nu se duce așa cu valoare, că era și cu forța, dar mai întâi zice, îi bătrân preot, trebuie să iasă la pensie. Hai să iasă la pensie, parcă ar fi numit altul. Altul nu mai era numit, biserica uh-huh. rămânea. La alt preot îl găsește că e un bețiv sau ceva, are niște încălcări administrative. Scoteu, uh-huh. iară nu se numea alt biserici, altul este. Și acest lucru un puternicit suna pe metropolitului Nectarii, 22 de ani care a fost aici, era de prin Kazan și de asta nu mai numim noi și tatară. Da. Și era foarte ascultător. El mai întâi era bolnavicios, la urmă că 22 de ani, dar mi-era în vârstă. Dar era un șovin. În 22 de ani am lăsat mai pace tuturor din limba noastră. Și foarte ascultător, cum vă spun, că un puternicitii cum acționau? Ascultător regimului. Un puternicitii cum acționau? Nu era nici un ordin scris niciodată. Nici o foaie scrisă, nici o hârtie scrisă, nimic scris. Tot prin telefon. Era puterea telefonului. Uh-huh. Vladeca, trebuie să închidem, eu nu sunt sigur. Vladeca, trebuie să închidem 5 biserici. De el era cam surd. Și cât? 25? 5? 25? 25. Și de voi să închid 25 biserici. Și ca cealaltă cele 5, dar arhiereu, deși zic eu că și la Vinița și la noi s-au închis. Și acolo tot arhiereu și acela n-a închis unul. Nimic. Uh-huh. Vreau să depinde de care și cum stă pentru credință și pentru Sfânta Biserică. Uh-huh. Și de ce vreau să se închide la mănăstire, se ducea simplu ordinul, că îi spuneau la călugă gătească să plece din mănăstire unde știu, luau ceva, le dădea ceva acolo din banii mănăstirii, mică, salariu acolo, și ușura lucrând și plecau. Care nu vroia să plece, puteau să fie arestați. Deci eu, la cum vă spun, s-a împotrivit și a fost luptă mare, vreo 3 zile. Satul înconjurat cu armate, în sat poliția, călugării închiși, dar până la urmă n-au avut încotro și a trebuit să pleci toți. Dar ce-au vrut să obțină sovieticii prin închiderea bisericilor? Asta era politica generală a statului, de a lupta cu Dumnezeu. Biserica e opium pentru poporul, biserica e trândavă, biserica nu face nimic, biserica nu face, și Dumnezeu nu e. Toporul în Dumnezeu aruncau. Și vroiau ca să-și facă societatea lor de comuniști, de bolșeviști, de ateiști, cei care nu suntem de Dumnezeu. Și asta era scopul general. Cum și acum să luptă împotriva bisericii, tot așa. Dar e sigur că au întins numai biserica. Ei au schimbat societatea. Ei și împotriva celor bogați, împotriva celor mai harnici. Buni, leacă, mai harnici, mai încolo, ei tot distrugeau. Ei facem lume nouă. Da. Și vreau să zic că în perioada asta din 60, după închiderea bisericilor, oamenii se luptau pentru redeschidere înapoi sau pe fiecare pentru biserica lui. Veneau foarte multe delegații din la noi, îmblau pe aici, pe loc, sigur niciun răspuns. Și ducea la Moscova. Moscova îi trimitea înapoi. Și veniți voi la noi, aveți acolo conduceri, duceți ăla de și... Și așa îmblau ghețul. Am 30 de ani, tot unii mulți au îmblat, nu știu, era satul Varvarovka, în Soroca, este așa ceva Varvarovka. Și mulți îmblau, veneau. Și de-abia în 88, când Rusia a sărbătorit mileniu în creștinării Rusiei, tot de la Moscova au venit primele rânduieli, primele vești, că am putea să ne deschidem biserici înapoi. Ei, și știți urmarea, poporul nostru cum s-a deșteptat imediat, au început să deschidă biserici care erau băcare, muzeu, care grajd, care depozit, toate le-au refăcut înapoi, dar au început să construiască și altele. Dar în această perioadă de restricții, basarabenii totuși făceau botezurile pe ascuns, cu toate că erau pândiți și părâți. Așa, asta era altă parte, vreau să vorbim pe eu. În timpul 44-47, sau în 44-41, a fost preoțul împușcat în pragul bisericii. A fost mulți deportați. Eu știu istoria unui preot, părinte Gheorghe Armaș, Dumnezeu să-l ierte, Piatra
piatra, moara, nu, de piatră, moara de piatră, din sat, nu domnul Jean, dar al lui Petreni, din satul Petreni, în mulți ani, care a fost, din tăi, a fost el arestat, pentru un motiv numai, că el în 40 s-a refugiat în România, n-a fost chiar dus și viața asta de refugiat, parcă uh-huh. Vreați că a rămas nemulțumit. A venit înapoi și în 44 a hotărât nu mai refugieze, să rămâi cu parochia. Uh-huh. Și a rămas cu satul lui, dar 7 sate împrejur, sau șapte sate, n-aveau preot. Erau plecați. Și s-au găsit numai dascăli la fiecare. Și el i-a folosit pe ăștia 7 dascăli, că când era o mormântare statutare, îl chemau și dascul avea grijă ca să organizeze lucrul ăsta. În alt sat, de slujit, slujea la dânsul un sat. Sau poate mai zicești prin asta că de servia. Asta i s-a pus în vină că el și-a lăsat special n-a plecat în România, a rămas ca șpion și iată și-a făcut agentură. Șpion român. Și s-a făcut agentură, vreau, prin dascule aceștia. A fost un mare scandal în afară de Răciula la Baraboi. Cu multe trebuințe să făceau noaptea cu oamenii, cum ai spus, sângustul meu, am spus pentru și la biserică, nu bătez, dar chema cu simțiri de casă, dar poate chiar să bătez niște copii și mulți preoți făceau noaptea trebuință, pe la două, pe la trei, ca să nu-i vadă. Pe descuns, da. Da, da. Și iată, preotul se întorce de la trebuință cu căruța și cu dascălul și într-o căruță și a înăvălit pe drum. Între sate, au înăvărit activiștii și preotul l-a ucis. Dascălul a reușit, nu știu cum, să fugă și s-a ascuns într-o glugă de popșoie. Uh-huh. Și a rămas, vreau să spun eu. Bine, dar a doua zi s-a început scandal mare, ea ca preotul l-a ucis încolo în coace și s-au adunat oamenii la biserică. Au venit și năvocii, cum le zicem, aici care au trădat sau care au participat, care l-au ucis preot aceea, au venit și aceea lumea i-au cunoscut, au înțeles cine și l-au ucis acolo pe scări. Desigur, vă trei au mâncat pușcărie dintre aceia de acolo și alte și a fost un scandal mare în toată Basarabia. Alții desigur că după 60 când după ce s-au închis biserici s-au început că până atunci nu prea, adică era prigoană împotriva bisericii, dar nu se făcea așa ca la Paște să vie la poarta bisericii, să cânte fanfara toată noaptea ca să amenește slujoții. Sau alte lucruri făceau. Sau șapa douăza îi urmăreau pe toți, pe elevii care poate au fost la școală, pe profesori care căutau prin gropile de gunoi unde se găsesc ouă roșii, să vadă cine le-au aruncat. Ouăle roșii, da? După ouă roșii întreba, aha, iată aici, îmbrățâți. Apartamentul lucrăriasului, ce cerceau, stau pe tot și până la urmă s-a aflat cineva că o aruncat ouă roșie aici. Vreau să era această urmărire. Eu singur am pățit-o cu ficiorul meu, dar de acum era, cred că 86 sau 87, era Gorbaciov de acum. Dar eu slujem la biserica Sfânta Treimii de la gară și știți acolo, din stradă te uși în sus pe la biserică. Mm. Se face și mai înainte lucrul ăsta, vreau că când zicem noi la Paște, la biserică, înainte de a se începe slujba, cum mă pregătesc una alta, întotdeauna la biserică ne întâlneau doi sau trei polițiști care noi am venit aici ca să vedem să fie ordine, să fie nu știu. Ei, noi la sfârșitul slujbii trimitem și lor niște pască, o sticlă, două de tărie, încolo încoace. Dar în anul acela, ce au făcut, că au înconjurat biserica, acolo cimitirul după biserică, uh-huh. Și stradă Muncești și din coașe, da, ce? Au înconjurat toate locurile ca să nu intre tineretul mai ales. Bătrânii lăsau să intre, dar tineretul să nu intre în biserică. Eu am venit la biserică la ora 10 seara cu băiatul meu care avea 10 sau 11 ani. Uh-huh. Dar băiatul meu e invalid din naștere. Dar el a umblat cu mine la biserică toată viața și am umblat încă o dată, că e în vârsta mare, 50 de ani. Da, și atunci eu dau să trec, îi mă opresc. Băiatul n-are drept. Cum n-are drept? Lasă să duc acasă. Cum să duc acasă? Oara 10, în tineri, eu să trimăt singur pe dânsul, e invalid, dar nu, eu nu pot. Nu dau voie și gata, nu dau voie și nu dau voie. La urmă, eu zic, știți ce?
eu mă duc acasă, dar voi duceți-o și slujiți. M-a pornit. Atunci și-au dat seama și-au zis, hai, hai, treci. Și la voi este cu băietul. Ei, când am intrat în cerchi, iară, să ai polițiști, e că noi uităm, sigur. Dar tineretul, prin cimitirul și ăla, trebuie să repistigant. Nu îi prindeau pe toți. Dar pe care îi prindeau, aici în vale era un autobuz și îi țineau acolo, îi țineau până la ora 4 dimineața. Până la 4 dimineața, aprile de drum, ce ți-o dăm acasă. Dar am văzut și multe lucruri care se făceau prin sate, care îi băteau jocul încolo cu așa. Atunci, când în data aceea, au fost și cu câini acolo. Zic, și faci să vă, și ați venit cu câini, ce și credincioși, stălcare, criminali. O veneți să-i păzească cu câini, da? Nu, nu părțea cu câini. Și vă spun că e îngujurață tot și prin ce-o la dat, să păzească, să prindă pe cineva, mai știu ce făceau cu câini. În orice caz, era cu câini acolo. Și eu zic, voi, ce faceți voi? Zic, voi, în toată Europa ați vorbează voi, vă spun că eram 87. Dar era pe sfârșit. Era o leacă, da. Și asta a fost ultima lor reacție. Încă o reacție a fost atunci când în 89 au oprit parada. Țin că s-au pus femeile pe tancuri la Sculeancă și nu le-a dat voie să intre în piață și n-a fost parada în anul acela. Păi iată și aici a fost ultima lor manifestare. Zic, mâine ați vorbească toată Europa ce și faceți voi. Dar ce s-a întâmplat plat cu preoții care s-au opus regimului? Până anii 50 au fost mulți arestați, depărtați, femeși. Părintele de care v-am spus a fost arestat, a făcut aparte, dar femeia o luat-o cu depărtările. Femeia a rămas să acasă, o luat-o cu depărtările. Totul s-a prins bine. Ei și pe urmă acolo ei s-au întâlnit. Și după ce s-au eliberat, au venit acasă și prin 70 a fost numită în sață o pitrin și a surt. Și înainte de moarte au avut parte sărmane amândoi de au sărit tălhare pe fereastră. Și cum era el patul aici, fereastră aici, au sărit unul pe dânsa, unul pe dânsa. Și au stat vreo 3-4 ore, s-au pus la masă, a băut, i-au chinuit. Păi unde bani sau ce acolo vreau să fie, bani și au chinuit. El a murit, dar i-a rămas tot în vie și a plecat în România. Da. Apoi el a fost eliberat, dar m-a așteptat să o elibereze la și pe dânsă și iară s-a de bunăvoie, da, în gulag. Dar... Da, mulți, așa mai după, cum zicem, se legau numai dacă, zicem, la mănăstirea Căpriană, cum a fost închisă, s-au găsit motive că sunt călugări cu sifilis. Era așa, nu era așa, cine poate dovedească acum, dar sau poate ei sunt în dosare, vreau să lucrez, dar asta a fost un motiv care se, poate era bun, cine știe, care, dar în orice caz nu era asta motivul principal sau motivul care se temenic, care se fie, dar era un motiv ca să închide mănăstirea. Călugării sărmanii și preoți și călugări simple s-au răspândit prin țară, alții s-au spus la rudii, dar alții au început să fac pe ascuns. Tot iară noaptea, trebuia să câștige o bucățică de pâine străiască. Botezau, făceau ăsta. Unii erau opriți, alții nu erau opriți. A fost starea lor, să spuse. Aștia erau fără slujbă. De arestări, așa zicem, că iară, n-am auzit pe anii ăștia. S-au fost până la 50 încolo, da. Eu pe mulți au stat politică. Dar ei ce urmăreau? De ce urmăreau pe tineri? Voiau ca tânăra generație să nu mai primească credință, da? Desigur că da. Vreau să zic că era situația așa că trebuia să fie toți consomoliști, toți de partid și să nu umbli la biserică. Era o condiție. Era o condiție. Asta era politica statului, oficială, în cum face. De aceea, eu... Înainte am adus la seminar, eu am făcut școala în Durlești, în Durlești, aici, alături, 7 clasă, dar mai departe n-aveam școală și atunci m-am dus încă 3 ani de la seminar, tot mă primi că trebuie să am 18 ani și m-am sfătuit și m-am dus bunica mea treia la Trușeni și eu am făcut 3 ani navetă, 3 ani acolo.
s-au stăruit ca, nu numai eu, eram majoritatea în clasă, eram neconsumoriști în clasa 8-a. Ne opreau sara dirijintele și altul, ne opreau sara și ne puneau cu deasila. Nu, sigur, nu toți au rezistat, chiar și era și fata Popi acolo, era idol, o eminentă la învățătură, dar n-a rezistat, ea a rugat să fie primită, că nu o prindeau cu fata Popi. Dar propaganda asta anti-Dumnezeu, ea cum era făcută, prin ce canale de informare? Diferite motive. Erau mai întâi revistă Nauca e religia, unde spune grea religia, desigur. Uh-huh. Și apoi au fost anii, tot anii astea 60, au fost că au, nu știu cum, au atras de partea lor unii, chiar unii profesori din Academie de Teologie. Eu am avut profesor Alexandru Osipov, care avea și el istoria lui. Vreau că Iosif era preot, dar se căsătorise a doua oară, nu știu unde, ce preot s-a divorțat. Și lui, fiindcă era foarte capabil, sau de pentru ce, că el era foarte capabil, îi preda Vechiul Testament. Și fiindcă a fost preot, i s-a dat voi că să fie îmbrăcat ca și mine, nu m-am purtat cruce. Vreau că, dar în avea de slujasă, în avea era oprit. Iată, când s-a început prigoana aceasta împotriva bisericii, el a fost luat de sovietici și el s-a dat de partea lor și a început să facă lecții în blan toată Uniunea. A venit chiar și aici și zice că l-a dus la Turșeni. Nu și-a urmat la Turșeni, dar vreau să a fost pe aici el. Vreau să profesorul meu, eram în armată, când am auzit, parcă mi-a dat concuțătă în inimă, înțelegeți? Cu profesorul meu și el s-a lepădat de biserică. Și făcea lecții împotriva bisericii. Păi s-au lepădat cu totul din noi și spui, biserica nu e așa, că asta e minciune, că asta e și că asta e și aia. Și dovedea el și el, dacă era profesor capabil să vorbească. Manipula. Sigur că da. Vă spun că a fost, a ajuns până la Chișinău, a fost aici, nu că a venit la mine. Eu eram armată. A venit la mine, s-a dus la Sușenci, că Sușenci era cel mai comunistat, îmi pare, în vederea mea. Fiindcă am învățat acolo 3 ani și îl cunosc. Da. Și restul, vă spun, s-a ninau de preus numai dacă căutau ei încălcări ceva. Poate fi legale, nelegale, sau cum zice, adevărate sau neadevărate, dar se găteau. Altfel, de la un timp, s-au împăcat și preuții și cei care urmăriu, mai veneau ei pe la noi, că ăștia ateiști, ăștia care stau împotriva lui Dumnezeu, mâncau de la biserică, să știți. Eu, de la mine pot să vă spun, las care erau aici cu pălnămocene, erau patru, unu și adjunctul și încă vă trei mai tinerii. Sigur că toți erau de securitate și trecuți prin securitatea asta, altfel nu se întâmpla. Apoi, bine, cu mine mai puțin, dar am avut și eu un caz când ne-a venit un cel, Macaru, da, foarte inteligent, foarte plăcut să vorbești în col, dar nu face parcă rău, așa observam. Erau o trei tineri, unul dintre ei erau chiar obraznic. E, dar a venit, măi, ce să fac? Le-am pus niște cei acolo, unii în altar, am încălcat pe în altar, dar unde e alături, unde e nu chiar în altar, în cadere, s-a prine, o băut până s-a îmbătat cu totul. L-am scos de sub tori. Ateii s-au îmbătat în biserică. Vici s-au îmbătat. La japca, și se face, spune, Maica Starițe, când după ce au trecut timpurile astea, la japca vine conducerea raională, trebuie să pregătească o cameră specială, mâncăruri din plin, toate cele, și îl petreceau toată noaptea. În mănăstire, vă închipuiți? Făceau distracții în mănăstire, da? Da, vă închipuiți, era nevoită starea, deși electricitatea lor le dădea, dar ei nu au vrut. Până la urmă i-au impus să le tragă electricitatea, că e de la camica, alea, că e măr prin câmp acolo, la mănăstire. Ei aveau animale, vaci, ce mai țineau, și sigur erau nevoiți să iei la stat furajă. Și vreau prin asta le mai ușurau alea cu furajele, că făceau bețile astea acolo. Dar asta e tot anticanonic și tot e de pedepsit lucruri de alta. Erau nevoiți. Așa și mulți preoți. Să mai împrednieu cu dânsi și le mai făceau câte bețile, mai făceau așa, pătunci. Și cu toate acestea, cu toată această prigoană și propagandă împotriva lui Dumnezeu, basarabenii nu și-au pierdut credința și vă citez acum pe dumneavoastră. Da, în da. Timpul sovietic, când se vorbea că la biserică umblă numai bătrânii,
care degrabă vor muri și se vor închide toate bisericile. Bătrânii au tot murit timp de 70 de ani și totuși nu au dispărut. Iar ateii au rămas dezamăgiți. Așa. Am o bază pentru asta. Profesorul meu la seminar, Constantin Mihail, și la muzica, el a apucat anii 18 și 19, vreau zic, îi ține minte. Și atunci tot vorbeau că numai bătrânii îmbla biserică. Tot în propaganda aceasta se vedeau. Dar după război, după 45, iarăși, mai ales pe război, iarăși bisericile au pline. Și iarăși, că numai bătrânii îmbla biserică. Și atunci, că li s-a ripostat bine, măi, erau și 18 bătrâni, dar au murit. De unde s-o luat aia ăștia care îi strădau mă împlu biserici? De unde s-o luat ei? Asta e baza acestui citat. Că vreau să zic că mințau. Mințau. Desigur că veneau mai mult bătrânii că tinerii. V-am spus pe noi ne pune să intrăm în consomol. Și noi am terminat 10 clase și noi numai 3 n-am intrat în consomol. Eu și încă 2. Dar după aceea am aflat că ceilalți ca să intre la universitate tot au intrat în consomol vara. Eu n-am intrat nici în armată, n-am putut să mă pui să intru în consomol, chiar am luat de la seminar. Și cum îi spun eu mi-am ales calea și știți de unde am venit. Nu pot eu să intru în consomol, că mă săroși și auzi, nu mă face. În fine, dar îmi propuneau pisări acolo sau niște mai bune locuri, mai bune. Uh-huh. Bine, și vreau zic că ca să fac o carieră, ca să poată intra la învățătură, lucrătorii, ca să poată primul apartament, erau nevoiți să intre în consomol și ei nu se manifestau. Deși avem lucruri și noi, afară chiar au preoți alungați în mănăstiri, dar și unii de ei care activau, făceau noaptea trebuințe și la mine veneau ofițeri de grăniceri. Am închis ușile, dar nu noaptea, a venit seara așa. Am închis ulterior și le-am coronat sau le-am botezat sau altceva, veniu. Vreau să că ei nu se manifestau, dar erau credincioși în inima lor. Dar bătrânii, dar unde bătrânii nu se legau. Aiește, ei lăsau și ei n-aveau un control. Bătrânii oricum transmiteau. Și când a venit momentul, focul din vatră s-a prins cu toată puterea, știți. Da. Pe lângă această luptă împotriva lui Dumnezeu, basarabienii au avut tot timpul de suferit, deportări, foamete, de fapt trei valuri de deportări și tot așa mai departe. Spuneați că n-ați fost atins direct de deportări. Cum de familia nu a fost numită dușman al poporului? Ce s-a întâmplat? Cum ați scăpat? Am retrăit eu prima deportare, mai ales. Așteptam să fiu deportat, sigur. Ce vârstă aveați atunci? 10 ani. Nu, în 49 avem 12. Vă spuneau părinții că ar trebui să fiți deportați, da? Nu. Eu am văzut cu ochii mei deportare și de atâta vă arăt că... Credeați că vine și la... Vreau zic că s-a întâmplat așa. Atunci, înainte de 6 iunie, da, a fost deportarea. Eu pășteam oile părinților mei. Și veneam cu oile din Durlești, mergem pe la... din partea asta de Buicani, pe la Poltava și cobăram în bâc. Ori în bâc la Popa, Bâc la Popa zicea aici la Sculeancă, când se începe Sculeni, era partea Sculenschenilor, aveau grădini, aveau iarbă mare, creștini, în altă părți nu prevedem. Și ce mai seara Sculeni. Și aici și era și bâc, de fapt, începutul unii gunoiști. Să ce gunoiul ăsta. Dar era iarbă multă și ciobanul satul aici păște oile. Și într-o zi am venit și eu cu dânsul, ca să nu fiu singur, nu avem cine să mai vin la în câmp, companioni. Și am venit cu dânsul. Ia că voi oile lui, eu ale mele, dar ale mele aparte, parcă mă strângem. Toată ziua, în ziua aceea, au trecut dimineață pe seara mașini încărcate cu soldați. Din Chișinău, ieșeau și nu eram lângă șosea mai aproape. Nicolo Bâcu, dar cu așa șoseaua. Toată ziua, măi, unde să duc? În cap nu-mi vine. Atunci ei organizau deportările. Era ajunul deportărilor. Se duceau la locul, să vă spun. Când vrească, ei se duceau prin sate și pe la ora 3 noapte au început operația. Să eu pe urmă am aflat. Șamu, mai citesc când dau sau. Dar așa a fost. Bine, eu am venit acasă, m-am culcat, am dormit la 3 noapte, ciclul muscular, dar mamă, părinții mă sculau la 6. Și mă ziceam, ori cu bac, ori cu oile, și era radio, sau la câmp. Dar aici mă scoală la 5. Pantiușa e așa, înțeau, ca să Pantiușa, nu Pietru. Pantiușa scoală.
îi ridic colaci. Așa era vorba. Bă, cine-s colaci? E la noi în Durlești, statul e vale, așa? Știți cum e Durlești, ați văzut Durlești, nu? Da. Bă, e între două dealuri, așa, satul. Eu din partea asta, spre oraș, trăiem. Scoală, ghizcu, care-i colaci? Eu nici nu știm ce-i colac, așa, le putem colac la biserică. Sau, colaci. Colaci erau bogătași, vreau să spun. Da, socoteau bogătași. Uh-huh. De fapt, noi în sat au fost doi moșieri care nu i-am mai văzut niciodată și care au plecat, din timpul lor au plecat. Dar spunem cu ea ca și ei la neamț și au fost băieri, două surori, trăiau. Și au mai fost încă un autat moralul, să nu știu cum e. Nu i-am văzut niciodată. Da. Dar ies oameni și aveau un hectare pământ, cel mult poate două, nu erau sute hectare cum acum. Tăti, cu eu mi-am pare că noi aveam o vie acolo, aveam o bulotă acolo, mi-am pare că nu aveam numai o vie în Grătiești, dar este el luam în chirie, în arendă, cum să zici, vreau să o vie, zicem. Da. Și o corregem în tot anul, o corregem mai mulți ani atunci. Dar îmi pare că era în chirie, nu era noastră. Uh-huh. În fine, și majoritatea erau sărași ăștia. Erau săragii ăștia. Și s-a întâmplat. La noi în sat a fost numit îndată după ce au venit sovieți un osetin. Cu două clase. Și el primar, a condus, da? Primar. Primar. Și el a condus satul 22 de ani. Din Osetia, da? Era osetin. De unde eu nu știu. De unde, dar a venit odată cu sovieții. 22 de ani a condus satul nostru și a folosit toate bunătățile. Și el s-a mai găsit încă unul care a fost în oasea Domnului. Dar pe unul dat afară din oasea Domnului la român, șamuii împreună aici s-au pus și au făcut lista pe cine să vii. Pe cine avea o ieșiudă, pe cine i-au pus în listă. Că o familie s-a două, patru, trei, tot și o leacă mai avut, dar nu că bogătaș. Dar o leacă mai avut, erau. Da? Și au ridicat oameni așa, vreau să zic, numai din invidii, din răutate, din astea. Cum au vrut ei? N-au fost bogătați, dar au fost gospodari, sigur. Și mă scoală părinții, scoală că îi ridic pe colaș. Când mă trezesc, eu aud acolo vaite, plânsuri. Oamenii de-a mai erau încărcați în... Dar pe la ora 3, au venit la ora 3, au intrat pe un ogrăz, i s-a dus de cusară și s-au pus în crânguri, în păduri, prin câmp, pe undeva. La ora 3 toți au intrat, fiecare avea poarta lui, avea grada lui. Când am dus noi peste două case, adică fiorul babi era vecinul meu, dar peste două case era mamsa. Și încă un fior acolo, un grașul pe case. Când ne ducem pe babă bătrân, așa, gras, rămân la plenuță, dar mi-a bătrân, o ridicau. Vreau să cu o oră, i-o dat o oră, știi camionul, o oră, poate să încarci și poate vrea să iei cu dânsa sau și poate să iei cu dânsa. Dar de aici, vai, te plânse, te închipuiți noaptea, se scoale noaptea pe somn și îi spui că te duci. Nu știu unde te duci. Nu știu unde te duci. Și am așa dus și am privit acolo, vreau să spun pe la Vorșesc, pe la Vorșesc i-au plecat. Aia ăștia aia și m-am dus cu oile mai departe. Amuia, când vinem seara cu oile acasă, mă puneam în mijlocul oilor și plângem. Așteptam că... Credeți că să vă depărteze. Dar mă, ar fi alt val și ar să ne depărteze și pe noi. Într-a frica. Uh-huh. Plângem în mijlocul oile mele, oile mele, oile noastre. Ce o să facem, iată, voi să rămâneți pe noi și ne duc încolo, încoace, încolo. Plângeam așa, știți, în fiecare țară. Un copil fiind. Aveam 12 ani, spuneate. Până parcă s-au liniște lucruri și s-au început colhozuri pe urmă. Colhozul, sigur, culmea, o dat tot ce au fost obligați de tot. Care nu dădeau, erau deportați. Tăticul meu, vreau să că s-au căsătorit, în 37 eu m-am născut, cu o ană, cred că ei s-au căsătorit și au făcut o casă, dar a avut 5 cai și pe toți i-a pierdut cu sovieții. În 40 au venit sovieții, i-au luat calul, cu căruț, cu tot. În 44 au luat și pe mine cu căruța. Tăticul au venit soldatul și zice, ne trebuie căruța la căzărme. Da. Păi da, că eu mă clamoară, încărca să bine, eu măr cu voi. O mărți cu noi și că tăticul a pus căruța și a luat-o în sac și a duce în noară. Și a doilea, și a treilea, până a dus ultimul sac, soldatul mă aruncă din căruț și fugă. Și așa au cinci cai, a cincea, sigur, că a fost la colhoz. Că l-am dat la colhoz. Și cinci, asta era toată gospodăria. Dacă calul și căruța era toată gospodăria țăranului.
Uh-huh. Asta era traiul. Și totuși ați scăpat de deportări prin noroc, când v-au inclus în listă. Cine știe că afară de listă ce-au mai fost acolo, care motive, nu de ce că n-am fost pus în listă, n-am venit să mă pui în listă. Nu eram oameni sărmani, așa, nu. Cred că e atâta. Nu, când, eu știu că s-a făcut listă, dar lista a putut să fie lărgit. Putea să fie adăugat. O mică găbă, îl știe picutare, îl știe picutare și îl caut, nu? Uh-huh. Da. Eu zic că a fost un motiv, a fost lista asta, brazică, dar a fost numai asta, ori s-au mai adăugat, sau... Uh-huh. Dar în orice caz, eu am retrăit, dar n-am pățit nimic, n-am plecat. Ați fost martor ocular la... Martor ocular al... Cum ați... Am citit că ați făcut studii în Franța, în Paris. Da, ce-a citit, unde a citit? Într-un articol din România, că ați făcut studii în Leningrad, Moscova și Paris. Da. Cum ați ajuns să studiați în Rusia? În Rusia am ajuns, fiindcă eu de la 14 ani am vrut să am terminat 7 clase și tăticul meu, care nu a putut să învețe mai mult decât 2 clase, că primăvara trebuie să duc cu vitele, toamnă se iepă să o uită pe omătul și tot rămâne. Clasa a doua a făcut-o 2 ani, dacă nu 3 chiar. Vreau zic că mama a făcut 4 clase. Dar el vrea că copiii să fie, să învețe numai decât. Cine are carte, are parte. Și, desigur, aștepta că eu să termin școala, să mă duc, să învăț, să am, dar eu nu știu, pe urmă mi-am dat seama de lucrurile astea. Și am terminat 7 clase și, desigur, am făcut să-mi părerile mele despre țara aceasta. Și eu am hotărât că nu mă duc eu nicăieri mai să învăț mai departe, am spas coile și am spas vaci la tine. Asta era hotărârea mea fermă. Dar, ce se întâmplă? Tăticul retrăia. Cum nu mă duc nicăieri să învăț? Eu vreau să învăț el și face tot, jertfește. Că se întâmpla așa că eu îi păștiem vaca, dacă se începe școala și până se termină școala, pe mine nu mă trimite cu vaca. Plăte la alții 3 ruble. La băietul cu tare și el lua și vaca noastră. Dar pe noi nu ne atingea cu școala. Vreau să învățăm. Și așa, cum nu mă duc la școală? Și s-a dus într-o duminică ziua la preot. Preot era cărturar la noi, până Gheorghe Belăuz. Vine de pe Ucraina, de la Bucovina, cred că. Foarte cărturar, foarte om, n-antro, bus sau stejar. Au stat de vorbă și au stat de vorbă, vin tăi cu sara acasă și îmi zice, dar tu nu-i vrei să înveți la o școală de preot? Ochii nu ieșu din vorbire. Ce? În țara asta mai este și așa școală? Eu nu credem că asta, că după experiența din școală și pe clasă. Da, sunt. Că este la Moscova, este la Leningrad, la Odessa. Da, ia că trebuie mâine să mergem la eparhie. Eparhia era în fața, unde am Procuratura Generală, era Metropolia, de fapt. Și de o parte, și de alta. Și Biserica Sfântului Ilie e în mijloc pe care au străgat-o pe urmă. Și asta era Metropolia acolo. Uh-huh. Ne-am dus noi la cancelar, ne-au prind părintele, secretară, un călugăre, și avem 14 ani. Tăticul s-a dus, o cărare în gust, încolo, merg tu mă la o casă. Mă. Vine, dar eu am așteptat aici. Când vine tăticul peste o oră, Pantiușa, numai la 18 ani pot să ies la seminar. Că la izbucut, eu am plâns și am început să mă nec. Nu conlocuia și cum așa. N-am să acasă. Aiară la preot. La părinte, zice, părinte, Petrică, abia nu zice Petrică. Petrică, nu te întrista. Du-te la Trușeni și termin 10 clasă, o să se prindă bine. La Trușeni trăie bunica mea și mama mea era din Trușeni. Și acolo, cu consomul la simă și urcă astea, pentru că dacă vine în oraș, măi, asta, de acolo se trece și așa și o să. Și m-am dus și am învățat. După ce am terminat 10 clase, nu știe nimeni. Ca părinți știu și preotul, dar așa nimeni nu știu că eu mă gătesc de seminar. Uh-huh. Casa 8, nu așa zice. Dar, cum spun, în consomul la urță mă tragă. Chiar avem un verișor acolo de-a doilea, tavan învățam cu dânsul. Și așa l-a s-a pus pe capul meu cel mai mult. Ai, intră, până la urmă mă e. Dar și părinții nu te lasă. Într-o. Bun, mă lovi, știți, în inimă. S-a lină de părinți. Vreau să eu am zis că părinții nu mă lasă și duc să-i arestez părinții sau așa ceva. Știi ce? Părinții mă îndeamnă să intru în consumul, dar eu nu vreau.
Mai vrei ceva? Până la sfârșitul școlii n-am mai grăit, nu ne-am mai întâlnit, nu ne-am, că măcar că învățam într-o clasă. Dar eu n-am intrat în Kosovo. Bine, și când am venit, am terminat școala, iar am scrisori. Și la Odessa, și la Saica, n-am mai scris, am primat, am scris. Așa spunea, și la Odessa, și la Leningrad, și la Moscova. De la Odessa ne uită o scrisoare că trebuie să am cu mine un pușcăr, trebuie să nu știu, niște idei, este lucrurile astea. De la Moscova spune că se primesc mai de la 18 ani. Leningradul ne-a răspuns, da, să primești numai de la 18 ani, dacă noi vă trimitem programa, să vă pregătiți, trebuie să vă pregătiți, să vă leacă istoria bisericii, mai o catechiză. Vă pregătiți și dacă nici vorbă de șervi sau de altceva, sau, așa. Și eu am mai plâns iar o leacă, dar am mai păscut o an zile vaga. Și la ce vârstă v-ați dus în Leningrad? La 18. Și ați făcut câți ani studii? 4 ani seminar, 4 ani academia. Și după asta la Moscova? Și după asta aspirantura la Moscova, 3 ani. Și apoi urmă, peste un timp, peste 5 ani, am fost recomandat ca bursier la guvernul francez la Institutul Catolic din Paris. Și v-ați dus, ați făcut câți ani studii în Paris? 3 ani. 3 ani. Mai scurtați o leacă, zice, m-am dus în decembrie și... Dar 3 ani. Cum era, care era prima impresie când ați pășit în Paris, o țară nouă, un oraș nou? Eu sunt un fel de om așa că nu mă prea impresionează și aici. Da, mine, iau clădire și aici, iau clădire și aici. Da, mă uit și la niște. Mine mă impresionează mai mult natura. Cum de floarea asta în tot anul, tot așa înflorește noapte, iarna parcă trezește și uite primăvara, iar aceeași formă, aceeași culoare. Același miros, lucruri de ei se au, nici de mulți frumoși, nici de mare. Dar Parisul ca atare l-am primit așa cum este, fără să îmi fac mari emoții și încolo cu acea. Și am trăit acolo, într-o casă cu nouă etaj, acolo era exarhatul Moscovei. Vreau să cancelare acolo aveau toți, dar aveau și camere și am trăit și îmblam la Institutul Catolic, la lecții, avem dreptul să vizit. Orice cursuri să le vedem. O să nu plătim nimic pentru asta, plăteai guvernul, vreau să zicem. Și am luat 3 ani, sigur, nu vreau să zic că nu m-a influențat. M-a influențat foarte mult, în sensul de cunoștință. Am cunoscut foarte multe, să zicem, un lucru care era învățat în Uniune sau la seminar, că numai așa se poate, numai așa se poate, am înțeles să poate și altfel. Ați văzut ceva mai mare. Niso lărgit. Orizontul. Da, mentalitatea și orizontul și toate cea. Și prima a fost chiar primul an la aspirantură, dar am fost la Ierusalim, la locul rostind cu delegații Marea Bisericii Ruse. Și acolo am mai văzut iar alte lucruri care la locul sfinte, la mormântul Domnului am văzut. Și asta mi-a ajutat pe urmă foarte mult aici pe loc. Eu aici pe loc nu mă prea temem de căgăbești, de uponomoși, de ăștia, eu mă cunoșteam, mă leacă. Ce v-a rămas cel mai mult în amintire din cultura franceză? Din cultura franceză, mai întâi, limba mi-a plăcut. N-am învățat-o de cu desăvârșire, vă arăt că eu cursurile toate le-am ascultat, înțelegem, să vorbesc mi-era mai greu. N-am scris lucrări acolo, n-am făcut nimic, măcar că erau cursuri postdoctorale. Eu eram magistru, în teologie, candidat și acum magistru. Și cursuri postdoctorale, dar m-a influențat mult aceea metodă de a preda cursurile, cum se fac. Câte lume, eu învățam în cursuri, unde umblam eu la cursuri, erau din toată lumea studenți. Și chitaieni, și italieni, și francezi, și cum încoace. Drept că eu nu comunicam cu nimeni, era greu la vorbit de spune. Înțelegem tot, dar de vorbit. Deși am vorbit totuși pe urmă, dar 3 ori vorbeam întreuna. Am avut eu, dacă vreau să când te pune nevoia, se deschide gura. Dar așa eu sunt timid o leacă și nu cer să... Dar... Nu îndrăznesc să mă apropie, să mă într-o vorbă, dacă n-am motiv, serios. V-ați reîntors vreodată în Franța? Nu. În Franța n-am mai fost după asta. Dar ce criterii
se luau în considerare atunci când vă trimitea în deplasări? După ce se luau? Eu știu după ce se luau, ce îmi spuneau mie, după ce... N-ați aflat de ce anume dumneavoastră? Nu. Către sfârșitul anilor 80, începutul 90, începe renașterea națională în Basarabia. 89, mare adunare națională. Cel mai important eveniment de până atunci, un milion aproape de oameni au venit în centrul Chișinăului, unii desculți, zeci de kilometri, au cerut limba română, trecere la grafie latină și ieșirea de sub jugul sovietic. Ați fost prezent și ați binecuvântat această adunare. E drept. Valul m-a adus aici, nu eu. Nu m-am băgat eu acolo primul. Valul m-a adus. Vreau că eram deputat a Uniunii Sovietice atunci și eram printre deputați. Și desigur, cine să ne vede, m-a invitat pe mine, Adârca. Eu am vântat, eu întotdeauna în laud poporul meu, care poate amănui la înălțime chiar, că îmblă mai mult după dolar decât după cele sfinte, dar întotdeauna ne-am lăudat poporul meu că avem un popor de aur, numai n-au avut parte de conducători nici spirituali, nici politici. Noi am fost conduși așa de străini toată vremea. Așa. Da, dar poporul ăsta, uite, m-am spus cum e, poate unii vine o noapte, bătizau, dar majoritatea s-a vândut pentru un apartament, pentru să învețe la universitate sau pentru altul, sau, și-au intrat în consum, au intrat, așa e? Așa a fost, mișcare generală. Dar totuși, scânteia se păstra acolo undeva. Și când s-a simțit că e o leacă, e ușurință, se dă libertate, putem deschide în bisericile, poporul s-a ridicat tot, cum spuneți, că au venit pe discuții, 10 km, mulți au venit așa și s-au adunat și au format această adunare națională ca să-și exprime dorințele. Și ce au cerut? Au cerut salarii, au cerut pâine, au cerut apartamente? Libertate și limbă. Libertate, limbă, istorie, cultură, religie, deschiderea bisericilor. Iată ce au cerut. Iată poporul nostru prin ce minunat. El se gândește la cele spirituale întâi. Și cele materiale trebuie, că ne-a învățat Mântuitorul. Pâinea noastră, toată zi, s-o cerim de la Dumnezeu. Așa, vreau să avem. Dar iată poporul, la așa moment, când s-a eliberat, când a văzut că are libertate și poate... S-a amăgit el în gândurile acestea că după aceasta iarăși s-au întors înapoi și întunicați comuniștii și agrarienii și apoi comuniștii. Dar vreau că năzuinților a fost și cum au răbufnit. Cum au răbufnit. Un popor de aur avem, dar n-are parte de conducători. În 89-91 ați fost ales de chișinăuieni deputat în Sovietul Suprem al Uniunii Sovietice, dar ați spus despre asta că am pus și eu umărul la destrămarea Imperiului. Da, desigur. Cum? Acum. Noi eram, vreau să nu eram 52 deputați, delegația noastră din partea Moldovei la toate astea. Și dintre ei, din 52, vă 12 erau, desigur, Transnistria, Găgăuzia, care nu erau acolo. Dar vă 40 deputați eram într-un gând. Ce doream noi? Noi știam ce dorim. Și la acolo, la sesiuni, desigur, spuneau diferite întrebări, mai ales era domnul Oborog, domnul Cadârcă, Ion Druță și Nicolae Dabija, erau foarte activi și luau și cuvântul, luau eu mai puțin, am luat tot cuvântul și atunci Gorbaciov m-a întrerupt. Dar m-am coborât la miroxele, m-am coborât până bale și m-am pus lângă microfonul lângă de și am prelungit mai departe. Dar m-am încălșit, țin mie că... Vorbim, doamne, nu. Era oară Partidul Comunist care trebuia scos din Constituție. Deși zic că noi am luat, noi împreună toți, eu nu zic că numai noi, dar toți din toate republicii au pus umărul, mai ales prin Baltica. Ați pus umărul la destrămarea Uniunii Sovietice. Da, că prin noi s-a destrămat. N-a ținut mult. N-a ținut mult după aceea. Dar deși, fiindcă în Consiliu, acolo vă spun că prin Baltic erau cei mai deschiși în privința asta, să-și obțină independența. Da. Cei mai mulți. Noi eram mai, totuși mai, eram și noi îndrăznesc și am avut întâlnirea aceasta când odată nu știu, ne-a obișnuit pe noi, nu știu cu ce, cu Maica Moldova, am obișnuit-o
Și noi 3 zile n-am umblat la sesiune. Așteptam să ne primească Gorbaciov. În sfârșit, ne-a primit Gorbaciov, dar era și banditul ăsta, cum să zic, Doamne, uite acum e familia lui care eu, a fost ce congres acolo, după Gorbaciov. Și așa era și venit să eu chema și toți liderii de la Găgăuze, din Transnistria, și pe deputații lor. Nu deputații, ei deputații erau la audiență. Noi am cerut și trebuie să fie. Dar eu adus și de aici, din Republică, imediat, eu adus ca să iei parte. Și iată, acolo vreau să merge o discuție, merge o discuție, noi cerem independență, cred, cerem și noi. Și la un moment dat, ăsta, nu Lihaciu, dar cum îl cheamă pe zonă, Lucianov. Zice, nici față din față, mi-a spus. Voi vreți independență? Noi o să facem independență. O să facem 3 republici. Așa și s-a făcut. A, v-a amenințat că dacă vreți... Eu amenințat acolo. Dacă vreți independență, vă fac Transnistria, Găgăuzea. Da, ne-a spus în fața asta. Lucianov ne-a spus asta, față de Gorbaciov și față de ceilalți. Dar Lucianov ce... Lucianov era, mă tic, președintele parlamentului sau așa ceva. Vreau că eu spun că el după Gorbaciov ia la acolo, cum zicea. Da, dar erau și aici din Transnistria și aici și din Găgăuzea, acolo, cum nu știu, cumva. Și iată... Vreau să fie odată, da, s-o cot că am luat și o parte cu toți, ceilalți care toți au vrut independență. Toți au vrut. Ei, Kazahstanul, poate mai puțin săreau sau acei de pe Azia Mijlocie, dar în partea europeană toți vreau independență. Și s-a ajuns la independență. Peste un an, nu peste un an, dar peste 1991. Peste 2 ani. Da. Așa s-a adus. 27 august 91. Da, da. Ați fost deputat în primul parlament? Eu am fost deputat al poporului din Uniunea Sovietică. În parlament eu n-am fost deputat. Am încercat, dar n-am... Sunteți semnatar al declarației de independență? Eu nu sunt semnatar, fiindcă au semnat numai pe deputații din Parlamentul Republicii. Dar eu atunci eram în piață, pe tribună, gen de braz. S-au semnat și apoi au venit cu astea semnați. Așa că mulți mă încălcesc pe mine și zic, dar eu în Parlamentul Republicii n-am fost. Că dacă eram, primeam și eu salariu, asta pensie ca și ceilalți deputat. Dar eu nu primesc ca deputat pensie. De ce nu s-a înfăptuit unirea atunci după independență? Pentru că atunci era scânteia cea mare a deșteptării. Știți, nu că n-am vrut noi. Noi am vrut. Dar mai întâi avem o conducere totuși, zicem, pro-comunistă. Erau toți comuniști în conducere. Toți din Comitetul Central, nu-i așa? Chiar și Negur și ceilalți. Alexandru Moșanu, unii și-au schimbat 100% calea trebuie să margă, alții au rămas. A spus, nu erau. Dar după cât ea ca amuncă, atunci nu putem să spun, dar mă, eu pot să spun. Eu cred că îl învinuiesc acum toți pe Iliescu, că el n-a vrut. Că delegații de la noi au fost. Dar Iliescu n-a vrut. Iliescu tot comunist. Iliescu a fost omul Kremlinului care l-a împușcat pe Ceaușescu. Și asta a vrut să facă o revoluție, așa că l-a împușcat pe Ceaușescu și să fie. Și au inventat cu teroriști, cu când teroriști din țară, de atât s-au împușcat mulți oameni. Dar ca să-i sperie, desigur. Și Iliescu cu echipa lui a luat puterea. Dar el era școala lui Kremlinului, el are școala Kremlinului. Și a fost indicații la crim, că așa se facă. Da. Și a făcut-o, și acum mâine îl pot judica. Iliescu nu-și dorea unirea, dar aici... Păi era comandă la Moscova. Puterea de la Chișinău tot nu-și dorea unirea, doar poporul vroia. Vă spun că au fost delegații de aici care s-au dus cu propuneri acolo. Delegații politice fost la noi? Da, din parlamentari. Vă mai spun și încă un caz care, nu dacă știți, dar poate nu a fost în presă, dar așa. E, nu, totuși la televizor s-a arătat. Nu știu unde la Kiev sau nu știu unde s-au adunat al de Yeltsin, președinți din Republici s-au adunat. Yeltsin era alături cu Mircea Snegur. Aici Yeltsin. Yeltsin toată vremea strânge țărara în fața lui Mircea Snegur, dar și el nu suferea lucrurile astea. Snegur nu suferea. S-a supărat Snegur, dar nu putea să exprime, sigur. Ursul era alături. Da. Și de la Kiev, el a zburat nu la Chișinău, dar s-a dus la Huș, unde vila lui Ceaușescu era, știți?
Am fost și eu, am dormit o noapte acolo, până dată după Revoluție. Dar acolo s-a dus, s-a întâlnit cu românii. Trei ori a stat, desigur s-a dus cu un gând să facă unirea. Dar Snegur. Trei ori a stat, dar n-a spus nimic și cei care l-au întâlnit, așa și n-am înțeles și au venit el la noi. Dar asta a fost un caz, alt caz. Dar vă spun că delegații de aici au fost. Așa mărturisesc că mai au unii vrăzcând. Și eu îi cred că știu oamenii și se vrăzcând. Au fost propuneri, dar știți cum se zice atunci? Aș întreb la unire, o țară săracă să unești cu altă țară săracă, să facem două sărășii. Și era vorba. Și a spus, asta era tot o propagandă. Asta era propagandă sovietică. Da, păi da, dar cine știe? Socotea că e propagandă sovietică atunci. Dar erau sabotori printre cei... Sigur că erau. Dar vă spun că avem Transnistria și Gagauzia, cu care am intrat în război în 92. Desigur. Transnistrienii și acum liber. Eu mă duc, să mă duc acolo, nu știu, poate să mă aresează, așa? Îi aresează pe mulți. Dar ei vin și îmi pe aici fără nicio... Nu-i arestează. Nici o boli, nu-i arestează nimeni, nu-i oprește nimeni. Nu ne spune că n-aveți voie și undeva. Nu, îi scala aduce acasă. Așa că și atunci... Erau sabători foarte mulți. Deși moldovenii n-au biruit aici, nu că poate nu puteți biruiască, dar era altfel. Se face sabotaj în armată. Nostalgicii după URSS erau. Păi erau. Venea armament și în loc să ajungă la ostaj, de ce în altă parte, nu știu unde. Alte lucruri. Și nu se echipau ostașii noștri așa cum se cade. Miliționerii cu pistoalele lor cu care luptau acolo. Și totuși au făcut acte de curaj. 6 mai 1990, un alt eveniment istoric, Podul de Flori. Pentru prima dată de la al doilea război mondial, frontiera română-sovietică a fost traversată fără acte. Sute de mii de basarabeni au venit să-și revadă frații. Tot la mine a spus gândurile, ați citit, da? Eu am zis lucrurile astea. Probabil, da. Sute de mii de basarabeni au venit să-și revadă frații, părinții, surorile, care s-au refugiat, au reușit să se refugieze. Da, eu, iarăși, nu m-am băgat eu în frunte. Dar ați fost acolo. Păi da, asta e contrazicere. Sau cum Costin, care a organizat delegația care trebuie să plece la pod încolo, în partea municipiului Chișinău, oameni foarte mulți, m-a invitat și pe mine. Și eu m-am dus. Și asta mă gândeam eu pe urmă și chiar am scris prin asta. Că, uite, hotarul care nici vrabia nu putea trece niciodată, țani, acum trece atâta lume și un preot în frunte. Un preot în frunte, vreau să merge și merge. Da, am fost acolo, am ajuns la pod, ne-am suit pe pod, am mers. Eu înainte, Costin după mine și alții încolo, și toată lumea. Am ajuns partea și la altă, ne-au întâlnit delegații de acolo, primarul și toți aia, ne-au întâlnit. Noi cu delegația ne-am dus direct la Iași, n-am mai stat pe Malcă, dar ne-am dus la diferite manifestări în Iași. Și am fost toată ziua la Iași, ne-au primit foarte bine, cuvântări și așa mai departe. Și în seara ne-am întors de acum acasă. Și asta, cum zice, eu asta mă bucuram că m-am învrâncit să merg eu pe podul ăla care atâția ani nu a trecut nimeni și am trecut cu atâta popor. Cum priveau militarii sovietici care păzau frontiera lacrimile românilor? Nu i-am văzut. Nu i-am văzut. Nu erau. Ori nu i-am observat, dar nu erau. Nu erau pe acolo. Ei au dat liber. Vă spun că nu era nici o restricție, nimic. Cum de-au acceptat asta? Sau ei simțeau că pe sfârșit regimul lor cade? Sau? Aici făcea mult că mai întâi cu ideile mai mult vine șeful Ligii Culturale Române, Basarabean Neos, între altele, îl durește în cazul mine, cum îl cheamă, era foarte bine vestit și cu hadârcă. I-au convins sovieticii să permită? Ei s-a dus la Lucinski și-a făcut și da, a fost înțelegeri între grăniceri, între securitate, între toți. Și cu Moscova se a vorbit. Prima, a doua nu știu. Dar prima așa a fost și s-a dat voie. Dar cum de-au acceptat asta? I-au călcat peste orgoliul lor? Sigur că da.
Dar... Sau erau pe sfârșit, cădea Uniunea. Păi, da, mă, nu mai aveau aceeași putere, mai aveau aceeași autoritate, dar s-au gândit că noi putem să luăm și fără dânși și podul de sârmă. Ei mai bine au dat voie decât să fie... Au dat voie, poate le-au părut rău, pe urmă că a fost un succes extraordinar, dar au dat voie, nu, s-au organizat oficial peste tot. Dar ce ar trebui să se întâmple ca să fie făcut această unire? Să biruiască Ucraina. Să câștigi războiul acesta și să deci schimbări vor să fie nu numai la noi, dar și în alte părți. Fiindcă ucrainienii au făcut un lucru care la noi e război. 92-22, 30 de ani, tăba, între mitropolii. E pe stil vechi, pe stil nou, e cu Moscova, e cu asta. Ucrainienii, iată, război ce a făcut? Ei nu prăzneau, nu sărbătoreau cu nașterea Domnului Pirom niciodată. Ei pe vechi țineau ca așa, scanoane și ei țineau. Și uite, război eu pus să fac Crăciunul pe nou, să nu fie împreună cu rușii. Și iau, m-au făcut Crăciunul pe nou, oficial, toate televiziunile. Și vor să dezică de toate. Și vor să dezică de toate ce e legat cu Moscova. Și dacă ei ori birui, și nouă mâinile ori să ne fie mai dezicate. Să avem dezicate. O șansă istorică. Da, șansă istorică. Sunteți născut în 37. 37. Adică v-ați născut în România Mare. Constituția Sovietică. Cu Constituția Sovietică, 37, da. Da, eu m-am născut în România Mare, părinții mei sunt români și eu tot mă socot român de atunci. Măcar că n-am știut, nu m-am gândit până pe anii 90 la asta. Din 37, dar n-am legat niciodată, pentru că până prin 87, Doamne ferește, nu se vorbea de România, măcar că eu citeam, aveam eu cărți, aveam literatură, dar nu se vorbea nimic de români, erau burghezi în români și așa mai departe. Și nu m-am gândit, dar când, prin 90, nu eu am căutat, mi-au căutat alții, mitrica mea, m-au găsit în cărțile bisericești scris, că sunt botezat, născut în 37, în ziua cutare, botezat în ziua cutare, părinții români. Bun. Aveți documentul acesta? Sigur că da, dar toți care sunt născut până atunci îl iau la Arhiva Națională. Uh-huh. Ați avut de suferit din această cauză că v-ați născut în România? Nu. Dumnezeu m-a păzit, eu cred. După căderea URSS s-a schimbat deja toată realitatea și inclusiv un element important, Metropolia Basarabiei, desființată de bolșevici în 44, revine în drepturi. Ați fost printre cei care au lucrat asupra la acest... Da, eu am fost printre întemeietorii, cum se cheamă, fondatorii. Da. Da, eu fost cu parohia mea care în Ghidea mea a început să construiască. Eu am fost fondator activ în lucrurile. Cu toate acestea, astăzi, multe sau majoritatea bisericilor sunt sub jurisdicția Federației Ruse. Da, da. Țară condusă de un regim terorist recunoscut la nivel internațional deja. Așa. De ce nu se dorește trecerea lor la Metropolia Basarabia așa cum ar trebui să fie natural? E o problemă foarte, foarte grea. Da, noi suntem două mitropolii, noi avem poate vreo 200 de parohii, Metropolia Basarabiei, ei au 1500 sau mai mult. Este o problemă care, vreau că nu pot să treacă parohiile cele la noi, amăia, fiindcă ce a făcut Voronin în 2007 sau nu știu când, au adunat toate preoții mea așa la palat, că i-a pus și mulți au scris parohia pe mitropolie. Da, asta înseamnă că ia patriarhie în Moscovie, da, mă, toată parohia. Nu oamenii, dar clădirea, primaverii, tot ce este. Și am ca să treci în altă parte, poți să te duci. Așa și-a spus Vladimir Rată. Lasă și preotul și oamenii, lasă să ducă la altă mitropolie. La biserica și covoarele rămân ale Rusiei. Da, asta e. Și am o să lucrează la aceea că poate să primi o lege ca legea asta nelegală care să revină. Da, să fie desfințată legea care le dă lor dreptul acesta acum și să dă parohia, e averea oamenilor. Oamenii au construit, oamenii au jertfit, oamenii au adus un covor, oamenii au adus o floare, oamenii au adus e a lor. Dar ei și eu e de gata. Spuneați recent într-un interviu că KGB-ul rusesc nu ar permite contopirea acestor mitropolii a Basarabiei și a Moldovei. S-ar stărui.
Da. Mai întâi, e foarte greu ca să revină asta, ca să revină în Brazica, ori să unească pașnica și să se unească metropolii. Ar fi normal, pentru oameni normali, ar fi normal așa, că să înțeleagă, suntem aceiași ortodoși într-o parte și în alta, și, dar suntem dispărțiți, divorțați politic. Asta e politic, nu e religios. Și ca și religios ca urmare a politicului. Dar suntem divorțați din punct de vedere politic. Nu se dorește ca noi să fim împreună. Fiindcă prin asta Patriarhia Moscovei și Patriarhul Kiril are gospodării și în Moldova, și în Kazahstan, și în Azia Mijlocie, și în Ucraina, și peste tot. Asta ei se doresc. E un moment greu. De ce? Fiindcă nu doresc chiar conducătorii aceia, zicea Mitropolii Moldovei. Nu zic de Mitropolii Petru când nu dorești, ar dori. Dar Mitropolitul Vladimir nu știu dacă cândva a mers să fac pasul acesta sau un Marchel de la Bălți sau de la Edeniez sau alții, aceștia nu o să margă niciodată ca să se unească. Ei o să ție în dizminare și mai departe. Chiar dacă o majoritate ori trece să unească cu Patriarhia Română, cu care suntem și popor și biserică strămoșească, aceștia o să facă diviziuni, vreau să zică. Că fiindcă, de ce? Fiindcă ei sunt instrumente altui stat străin. Mm-hmm. Și cât de prezent astăzi este KGB-ul în bisericile din Moldova? Prin reprezentanței să este. S-a vorbit deschis în public, Mitropolitul Vladimir, că e colonel. Ce aștepta? Să se nască din nou? El poate ar vrea. Eu știu un moment când Mitropolitul parcă a regretat și a zis că poate s-ar face ceva. Dar situația lui nu-i permite lucrurile astea. El mi-a spus așa, vreau zis că am avut o întâlnire cu OSCE, Mitropolia Basarabiei și ăsta pe anii 94-95, la Parlament. Și după ce noi am venit o delegație, el a venit singur, Mitropolitul, după ce s-a terminat, vrem să plecăm, dar noi mai ședem în cerc ai noștri, dar el singur s-a pornit, dar pe urmă întoarce și zice, ei, dacă mai aveți ceva întrebări, puneți-le-am. Sunt bine, hai, așa, atunci era așa cu noi, cu Breacov, care era deputat, și zice, da, este o cameră liberă, haideam într-o cameră. Și acolo erau, așa, o convorbire a avut loc. El zice, Vladimir, zice, să nu credeți că și eu n-am legături prin Moscova, ca cu, de la Buzău, de la, nu știu unde. În România ați vrut. Da, da, e în România, da. Că n-am și eu prieteni în România. Bă, eu nu mi-i de la Buzău, de la Bacău, nu știu, de cu aici care mai mari conducători. Și am. Și atunci, în alt presențit, și vă rămâne? Rămâne să treceți de partea noastră, locul de mitropolit, nu era ales Petru ca mitropolit, încă e liber, deci nu. Nu-l lasă stăpâni. Lasă Vlad ca Petru să însușească roadele actului care le-au făcut o act mare istorie, dar lasă el să însușească. Eu nu pot. Eu atunci am înțeles că dacă el face pasul ăsta, a doua zi el nu mai este. Da, spate, de sus, de acolo. În spate, un grunte de la ruge. Așa am înțeles expresia lui, vreau. Dar a fost... Așa că e greu să facă ceva ca să meargă. Parohii pot să treacă. Și o să treacă. Iarăși, ia să limpizească o leacă. Dar patrimoniul o să rămână a Moscovei. Nu. Vă spun că se bate amuia spre așa, că se fac o lege ca patrimoniul să fie întors. Să fie o lege care Mitropolia Basarabiei are patrimoniu, clădirea unde guvernă acum, e fostă mitropolie. Dar o bombardat-o și pur s-a construit casa guvernă. Dar putem să îl cerim să o cedeze. Ei, desigur, eu nu știu, aș zic, lasă să fie guvernul. Dar avem alte clădiri, multe, și am îți pune problema că măcar din 28, măcar o 4 să ne întoarcă. Dar bisericile care sunt monumente, e în patrimoniu la Ministerul Culturii și în patrimoniul lui Vladimir. Da. Dacă se schimbă legea cu patrimoniul ăsta, atunci toate bisericile din Moldova îi hotărăsc, oamenii hotărăsc, preotul hotărăște, nu Ministerul Culturii. A fost utilizată biserica în Republica Moldova cu îndoctrinare împotriva României și a valorilor naționale? A fost, sigur că a fost. Sigur că a fost. La slujbe se spunea... Anul sovietic, nu. Da,
Nu, la slujbă noi îi pomenim de Dumnezeu pe țara noastră, așa era o formulă pentru toată Uniunea Sovietică. Și în România tot e aia este, dar noi pomenim pe bine credincios popor român. Nu prin, poate și prin preoți, cum aveam și acum, cum am spus, am pomenit tot numele acum. Avem și acum, deci, care îți cunosc, dar prin șef. V-am spus că mitropolitul Nectarie, dar și înainte, pe episcopul Alexei, pe urmă a fost din partea asta moldovană, și apoi a venit Nectarie. Aici au fost 22 de ani. El a făcut numai politică rusească, de românism. Nu era Boris vorbește. Da. Nu spuneam în biserică la oameni, ca asta înseamnă să propovădăim ură. Așa. Dar în viața de toate zilele, desigur că n-ai bine drept să vorbești român, avea ca să-i socotea deodată. Dar după independență, biserica ce rol a avut în aducerea la putere a partidelor comuniste și proruse? Mitropolia Moldovei s-a stărâit din toată puterea. A avut un rol decisiv. Nu mitropolia, foarte. Nu mitropolia Basarabia, mitropolia Basarabia noi pentru țara noastră. Dar ei, mitropolitul Vladimir, îi îndemna pe toți preoții să voteze pentru comuniști. Îi îndemna să aboneze la toată literatura comunistă. Asta era înainte de Crăciun, totdeauna să dăi de alegeri, totdeauna să făcea lucrul ăsta oficial, deschis. Astăzi avem un război la graniță. Federația Rusă a atacat și în continuare atacă țara vecină Ucraina. Deja sunt 10 luni, 10.000 de oameni nevinovați care își apără țara. Cu toate acestea, Patriarhul Kiril a declarat public că susține acest război, iar militarii ruși vor fi iertați de păcate dacă își ucid frații. Da, da. Cum se explică, cum este posibil ca un patriarh să susțină războiul? E posibil în Rusia. În Rusia asta e posibil. La dâns și tot e. Ei amoi au dus, brazcă, dragostea creștină, o adus la nivel dragostei de stat. Dacă dragostea de stat este tot statul comunist, nu-i comunist, dar dragostea stat, aduci jertfă statului, ești sfânt în cer. Vreau să dacă jertfiți viața pentru regimul lui Putin, este, asta este un fel de indulgență cum catolici făceau cândva, dar eu și iertau păcat, poți să le faci, am spus că tu ești, treci cum vrei, tu ești iertat, că ai plătit. Indulgență scuze, plătea, e stat. Nu se poate, Mântuitorul a zis, mai fericit nu este decât acela care își pune viața sa pentru prietenul său. Vreau să spun pe prietenii cine sunt? Părinții, frații, copiii, poporul tău. Așa e? Așa. Dar nu n-o a spus că regimul. Cât fericiți sunt cei care distrug alt popor și ucid zeci și sute de oameni și țin în frig și în căldura asta, în loc să-i duci și dai o bucăță de pâine și o lea și o lumărică aprinsă, tu îi trimiți, iată, și îi ucizi. Da, și îi ucizi. N-a spus Hristos de asta. Așa că el, Patriarhul Kiril, a greșit cu mai multe lucruri. El este învinuit de erezie în mai multe puncte. Mai întâi că spune că a împrumutat în predica lui și vrea să introducă în prezența noastră ortodoxă jihadul, care el e musulman. Ce avem noi cu musulmanii? Pe 6 secole au apărut mai întâi. Dar n-avem și la dânșii ură să uciți pe toți, la noi dragul, trebuie să te jertfești pentru celălalt al tău, ca să-l scăpi. Și de ei înlocuiesc jihadul ăsta, dar jihadul ăsta e dragoste pentru țara ta, sau pentru regimul tău, sau pentru musulmani, sau pentru putiniști. Asta e jihad. Vreau să-i omori în numele la o țară, în numele la o țară, nu în numele Dumnezeu. Vreau să spun, dar Kiril ca face asta, din asta face că asta e religia rusă, Rus Fetaia, Rusia Sfântă, da? Face din asta. Și mai greșește el și în multe alte puncte și eu cred că când s-a restabilit pacea pe pământ, în regiunile noastre, deci că războiul a fost totdeauna peste tot, el ar fi judecat de alți patriarhi, ar fi judecat bisericească care o să o scoate din patriarh. Dar dacă Patriarhul Kiril ar fi venit cu un mesaj, războiul trebuie să fie oprit,
Ce reacție ar fi avut societatea? Ar fi împărțit între Putin și Patriarh? Da, da, da. Fiindcă mai întâi el ar cădea sub incidența... Ar fi fost arestat. Legii care spune că să nu vorbești de război. Ar fi fost arestat. Da, da, Putin l-ar arestat. Dar ei cu Putin se înțeleg. Ei sunt pentru Soyuz. Uniunea Sovietică. Vor să restabilească Uniunea Sovietică. Și unul și altul. Hai să bisericești, e interesat să-și păstreze Imperiul și în Ucraina și în Pistihotaria are acolo câte multe și în Gungoace. Putin e interesat să-i cotropească cât mai mult. Ei se lovesc aici. Și necătând la asta, uite, au mănăstire Simonovskaya mănăstire, îmi pare că, în Ucraina, unde centru televiziunii este a Soyuz, care transmit la slujbe bisericești și mai fac acolo și cuvântări, una alta, știri, așa. Și ei ce-au făcut? Au bombardat-o, că e a lor. E a lor, Soyuz. Soyuz e numai de la Kiril vine, nu din altă parte. Soyuz înseamnă că ei transmit pentru toată lumea care e cu Moscovei, care e creștini, dar sau Moscovei, slujbe încolo cu aceea. Iată, vreau să că ideea lor e aceea că se restabilească. Și uite, astăzi, această mănăstire, ei au bombardat-o și au ucis și niște călugări acolo, 3-4 călugări care ta cum îi mormântează încolo. Uite ce prostii fac ei în politica lor de distrugere. Nu se uită. Nu le jele de nimeni, nu le jele de poporul lor. Carni de tun au de ajuns. Chiar și-au distrus foarte multe biserici în Ucraina. Au distrus și biserici și asta dăm un semn că de la diavolul. Și Putin și Kiril, care susține asta, tot de la diavol, nu de la Dumnezeu și nu de la Hristos. Astăzi în Ucraina sunt interziți deja organizațiile religioase care au legături cu Rusia. Letone, la fel de așa alte țări, vor să se dezică de Patriarhia Rusă după aceste declarații ale lui Kiril. Republica Moldova este foarte aproape de linia războiului. Apoi eu v-am spus că a să fie moment și momentul ăsta. Ia că vedeți, nu numai Moldova, dar și alte țări se gătesc de lucrurile astea. Moldova este foarte aproape de linia războiului și nu are curajul să se dezică de Patriarhia Rusă. Noi, la Mitropolia Basarabiei, ne-am dezus din 92. Cam lepădat și ne-am unit cu patria, cu biserica mamă. Al de Vladimir și al de Markel niciodată nu o să declare lucrurile astea. Chiar să impuie, iar găsi o formulă care să ia ca să nu spune. Așa că nu trebuie să așteptăm de la ei. Dar aici nu numai ei, aici este poporul. Eu vă spun că sunt foarte multe parohii, când erau, chiar vă 10 ani în urmă, că noi cu Mitropolia Basarabiei, auzem că sunt 50 de parohii care vor să treacă la noi. Și amuia multe parohii de-a lor ar trece la Mitropolia Basarabiei, dar patrimoniul ăsta este, nu-i de voie să vii cu tot cu bisericul ăla. Și atunci e mai rabdă, ea așteaptă momentul. Și ar să facă unirea, nu Vladimir, n-a așteptat la Vladimir, la iscă găbiști, ori să fugă Rusia. O să fugă toți ca guzare, ăștia, că să vedeți. Dar poporul, el ar scătărască pe loc fiecare parohie în parte. Asta ar fi unirea. Noi, Mitropolia Basarabiei, am făcut mică unire, am început-o. Asta ar fi și mai departe, că să vedeți. Părinte, contează când sărbătorim Crăciunul sau cum îl sărbătorim? În primul rând, cum îl sărbătorim? Și atunci când? Ce vreau să spun? Nu vreau să zbin pe nimeni și nici nu trebuie. Nu trebuie noi să facem lucrul ăsta. Când n-am sărbători, proslăvim pe Dumnezeu. Și trebuie să sărbătorim. Dacă așa ai apucat, fă așa, ține. Nu că te ții și cu mâine, dar vreau zic că până nu te-ai hotărât altfel, tu ține așa cum știi. Dacă ai hotărât să faci altfel, poftim. Ce-i cu stilul acesta? Stilul acesta a fost politizat. Foarte politizat. Fiindcă când s-a început vorba să te ia stil nou? De ce? Fiindcă era o diferență între un calendar și al 13 zile. Asta, practic. La 7 ianuarie ei fac Crăciunul și spun că e 25 decembrie. Dar e 7 ianuarie acum. Este în comunitate. Sigur că este. Cum e 7 ianuarie dacă eu știu că e 25 decembrie? Cum e 25 dacă știu că văd că e 7? Rască este. Ce înseamnă? Pe anii 20 s-a început mișcarea aceasta să treacă, să îndrepte calendarul, să nu mai fie 13 zile care diferențează. De ce?
fiindcă cărțile bisericești n-arată că la 7 ianuarie Crăciunul. Slujba Crăciunului la 25 decembrie. Și 25 decembrie rămâne pe veacuri. Și e de mii de ani. Și 25. Și noi suntem la 7 ianuarie, zicem că azi 25. Înțelegeți? Nu e bine. Astronomia ne-o face lucrurile astea, vreau. Chiar că vedeți că fiecare 24 de ore mai au 6 minute acolo și ele, timp de o sute de ani, se mai adaugă. Bine, și trebuie să îndrept. Între altele, în secolul este la sfârșit, ar să împlinească suta aceea de ani și ar trebui să treacă, să îndrept iară. Și atunci ar fi 8 ianuarie. Și deci, prin 23, s-a primit mișcarea aceasta, începând cu Constantinopol și celălalt biserici, Sărbătorul se treacă. Rusia se gătea și ea de lucrul acesta. În 18. 19. Când au venit bolșevici la putere. Le-a dat voie să aleagă patriarcul. Tot spregă. Dar și s-a întâmplat. Țara a primit civilul, că până atunci mereu pe vechi și civil. Țara a acceptat să primească calendarul civil, bisericii s-a interzis să-l accepte civil. Și biserica a rămas cu calendarul său. Asta vreau să zic că era o ingerință de acum în treburile bisericii. În 1948, la Moscova, au fost sovieștiani, vreau să zic, întrunirea șefilor... Ce? S-a stricat iară, nu? Merge. Întrunirea șefilor de biserici ortodoxe. Acolo s-a hotărât așa. Vreau să zic că nu se supără nimeni pe nimeni. Cine ține pe nou, ține pe nou, cine pe vechi. Vrajbă să nu fie, că asta e semnul unității bisericii, că ne împărtășim toți din același pătir. Deci, Patriarhul Rusiei, când vine în România sau în Bulgaria, unde pe stil nou, el ține sărbătoarea aceea care se sărbătoarește în ziua aceea și împărtășește cu românii și cu bulgarii din același pătir. Dar, zicem pe nou, când vin din România în Rusia, țin stilul vechi, cum îl ține toată biserica. Asta e ca și cum m-aș duce eu o specie la cineva. Eu nu-i spun și sunt de ei de mâncare. El pune pe mâncare și are. Dar poate el ține pe vechi și îmi pune mâncare de post. Eu nu trebuie să supăr. Eu primesc și de până. Dar este păcat că mulți moldoveni sărbătoresc în ambele zile. Și pe 25 și pe 7. Aia pe moldovenii toate au. Două. Două istorii, două culturi, două calendare, sărbători, două. Așa. Și deci iată vreau că nu e între șefii mai sus a bisericilor, nu e divergență. E divergență între noi creștinii, fiindcă ne folosesc politic fiecare de partea lui. Și folosesc politică, nu Crăciunul, dar politică. Și din prin politică, eu când am început să construiesc biserica, am blau an pe acolo și zice, da, aici e pe stil nou. Dar Mitropolia Basarabia până în 20 toți a fost pe stil vechi. Eu în 20, anul 20 am trecut cu oamenii, m-au rugat și am trecut, facem și prin 19 vechi. O facem. Și tricelul merge, păi nu, dar ăsta e stil nou, sunt catolici. Era o minciună care a fost vehiculată câțiva ani. Propaganda. Sunt oameni buni. Ia vedeți și Evanghelia am citit eu azi, duceți în altă biserică și vedeți ce Evanghelie, nu-i tot aceeași Evanghelie. Dar politica și-a făcut lucrul și să mărșbească oamenii. Acum am mai eu ce zic. Calendarul e un ceas care poate să strică și uneori se grăbește, uneori rămâne în urmă. Ce facem? O lăsăm să margă și ne uităm după... Să mergem mai repede? Nu, îl îndreptăm. Așa și calendarul. Calendarul nu e ceva dogmatic, nu e ceva care ține de învățătura noastră creștină. Nu schimbă nimic. E un orar, când avem sărbători, ca și eu țin minte, chiar că am pus acolo, că data cu tare e sărbătoare, data cu tare tare, data cu tare să mă duc încolo și așa mai departe. Eu chiar am început la biserică, vă spun că în 2000, au venit la mine unii creștini și au zis, părinte, noi vrem să sărbătorim Crăciunul împreună cu copiii noștri care vin de la studenții din România. Păi zic, atunci dați să strângem, asta a fost în 19, dați să strângem semnături, am strâns, cred că vă mii semnături, sunt caietele la mine. Și atunci am început să facem slujbă și pe noștri, facem Crăciunul pe noștri, dar facem și pe vechi, sunt mai mulți. Și nu este un păcat să fii sărbătorit de două ori? Nu, eu cred că ne rugăm. Facem rugăciuni mai multe. Și am o iarăși anul ăsta, dar am slujit atâția ani și așa, și așa, de anul ăsta am la Crăciun, le-am spus, oameni buni, ai gândiți-vă, eu vă arunc ouă, zici, dar dumneavoastră băiță, faceți-l de Paște. Zic că ar fi, dar mă streșim. De ce?
Poate greșiți un calendar, poate greșiți altul, fiindcă noi depindem de astronomie și nu știu cum, minutele astea. Nu ne uităm la asta. Principalul simă unirii este să nu ne sfădim unii cu alții. Chiar dacă suntem unii pe vechi unii voi atâți ani cât din 20 până 22, ca 22 de ani, eu le-am spus deodată, numai să nu vă sfădiți cei care pe ieșire. Duminica ne rugăm toți împreună, nici pe vechi, nici pe nou. Ne-am rugat și slavă Domnului, n-am avut nimeni care să ducă de la mine. A zis și am dar trebuie de acum să ne hotărâm că suntem un popor cu români și nu iese bine când cuvioasa Parascheva sărbătărește cu așa, cu atâta lume la Iași și noi peste două săptămâni ca măgarul ne aduce aminte că credeam mea ta. Hai să fim împreună și să fim uniți. Și nu mai depindem de străini, de alți străini care să ne comande ei cum vor ei. Și s-a început procesul. Vizi dacă străiești numai pe nou. Eu cred că cu timpul ăsta trebuie să fim împreună cu tot poporul. Asta e principalul. Noi nu suntem dizbinați, dar să fim împreună cu tot poporul. Doamne ajută! Ce este frica față de Dumnezeu? Este frica față de a nu fi pedepsit sau este de fapt dragostea față de aproape? Eu înțeleg că cum Solomon a zis așa și toată viața m-am condus că începutul înțelepciunii este frica de Dumnezeu. Ce înseamnă frica de Dumnezeu? Eu în primul rând a spune aceea frica de a nu greși în fața lui Dumnezeu sau să te păzați cu Dumnezeu ca să nu greși să-L obișnuiești. Dar măi material, măi ateist, este frica că să nu mă pedepsați Dumnezeu pentru păcatele mele. Asta e o frică, asta e frica nu ficiorului, dar slujii. Frica slujii. Știți, ficiorul când iubește sau părinții își iubesc părinții cu ficiorul, copiii își iubesc copiii iubesc, asta e o dragoste. Dar sluga, băi, să nu fac șeac să mă pedepsați, să nu fac șeac să mă pedepsați, numai cu asta trece. Noi trebuie să trăim cu dragostea, mai întâi să nu-L obișnuim pe Dumnezeu. Dar Dumnezeu a spus că ăștia sunt frații mei, toată lumea. Deci trebuie să iubim și pe aceștia, pe aproape. De aceea și cel mai mare lege în creștinism, sunt multe. Avem 10 porunci ale Moisei, mai sunt și alte puse din Sfânta Biserică, dar Hristos a spus. Păzăște-i legea și prorocii. Eu toate le-am păzit în lețelere. Păi, nu, a zis, iubește pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu toată inima ta și așa mai departe. Și a doua poruncă și pe aproapele tău ca pe tine însuți. Și atunci aș împlinești toate poruncile. Dragostea față de Dumnezeu și față de aproapele. Vreau să n-ai ură pe nimeni, nu faci rău la nimeni, rupi cine poți să... Iată. Asta e, vreau să frica de Dumnezeu, trebuie să fie frica de șea că, da, să nu greșim, știm că să fim pedepsiți. Dar frica să ne stăruim să nu-L supărăm pe Dumnezeu cu păcatele noastre. Asta e frica de Dumnezeu, în primul rând. Cum se întâmplă că unii oameni, chiar și politicieni, dar și alți oameni, se duc la biserică, iar după asta fură? Fățărnicie, asta se cheamă. Și răutate. Ei vor să arăte față că ei sunt creștini, dar pe de altă parte nu sunt creștini, că dacă fac lucrurile acestea, ei dar m-au pierdut. Fac și altceva. Cât au fost la putere, au umblat la biserică, aduceau focul sfânt, dar acum nu sunt la putere, ei mai vezi pe la biserică. Sau au făcut față de manifestanți. În campanie electorală o să fie iar. Apoi față de manifestanți au arătat și ei cred, s-au lepădat și ei de comitetul central. Nu, dar așa, nu. Credința trebuie să o arăți prin faptele tale. Dacă pomul e bun, aduce roade bune. Dacă e pomul rău, aduce coame rele. Și Solomon a zis, iată înainte ta două căi, calea binelui și calea răului. Alege calea binelui și să fi fericit, alege calea răului și să fi pedepsit. Știm lucrul ăsta, să alegem. Dar boala este o pedepsă. Nu întotdeauna. Nu întotdeauna. Uneori se dă pentru îndreptare, Dumnezeu îl trimite. Dar să noi ne abatem la credință ceva acolo și Dumnezeu ne amintește că nu suntem chiar așa puternici, chiar așa de tari, chiar... și ne mai dă și e o boală. Dar, de fapt, bolile sunt foarte, în majoritatea cazurilor, sunt urmarea păcatelor. Un exemplu simplu. Bețivul. Bie, cancer.
sau altceva, da. Sau alte păcate. Vreați că faptele noastre, că nu faptele, dar înclinările noastre, ele ne aduc boală. Dar este păcat, dar ele sunt păcate. Dar copiii bolnavi cu ce au păcătuit? Sau ei au poveri din alte vieți sau poverile părinților? Poate fi la părinți, cu părinții, poate din oată. Părinții cu 5-5 divinovați. Mama când naște, duce copilul, poate și droguri să iei, poate și altceva să iei, bea, fumează încolo încoace, totul se răscrige supra copilului. Nu? Înseamnă că e copilul, e păcatul părinților, copilul nu e vinovat. Dar sunt și cazuri când și nevinovații pot să fie dați pentru a supraslăvi numele lui Dumnezeu. Aduceți aminte de slăbănogul cel la care îmi pare că a orbul din naștere. Era matur de acum. Și când Dumnezeu Hristos l-a tămăduit, apostolii l-au întrebat: Doamne, cine a păcătuit? El ori părinții lui? Și Hristos a răspuns: nici el, nici părinții lui. Dar toate acestea s-au întâmplat ca să proslăvească numele lui Dumnezeu. Vreau să la momentul dat, orbul ăsta a primit vedere. S-a făcut o minune făcută de Dumnezeu. Mai întâi Dumnezeu s-a manifestat ca om, pe de altă parte și oamenii au văzut că s-au recunoscut pe dânsul, vreau că au văzut că el, da, el are putere de a tămăduie. Și asta pentru slava lui Dumnezeu. El a pătimit, a răbdat ca orbul singur coare. Dar iată, până la urmă, el s-a mântuit. Că prin aceasta, că i s-a întors vedere, s-a întors măcimei principale, vederea inimii. El s-a făcut, s-a mântuit. A primit mântuire și mai departe el a trăit. Și acum a învățat Hristos. Când erați copil, Moș Crăciun a fost schimbat cu Moș Gerilă, numit și Ded Maros. Așa. Ce v-ați dorit cel mai mult când erați copil de la acest Ded Maros? Niciodată nu ne-am dorit nimic. Eu așteptam sărbătorile Crăciunului ca atare. Cadouri la noi nici nu se dădea atunci. Nici sub brad? Nu era. Oi, bradul omul s-a introdus. Să știți că bradul eu l-aș scoate din biserică. Brazii l-au inventat protestanții, nemții și cei împreună cu dânsii. Au schimbat numele lui Iisus cu numele lui Moș Crăciun. Ba spun că e Sfântul Nicolae, ba nu știu. Cât lucru să faci am împotriva sărbătorii nașterii Domnului, care toți spun că le aduce bucurii, că nu le aduce bucurii, e împlut de păcate. De ce? Fiindcă sărbătoare e atunci când o aștepți, cum așteptam noi în copilărie, la Paște și când în săptămâna Paște începea cu acea Pasca, mai tăie porcul la Crăciun, și așteptam că ia ca apoi mâine Crăciunul și noi am să mâncăm de asta, dar nu mâncam. Măcar că râdam de Ignat. Ignat e cu 4 zile, nu știu, da, 4 zile înainte din nașterea Domnului. Taie porcul și atâta faim să faci la televizor că ia ca Ignatul și pomana de Crăciun și toți mănâncă carne. Și... Nu, noi tăiem porcul, îl pregătim, dar de mâncat nu mâncam. Așteptam sărbătoarea și cu adevărat sărbătoarea era aici pentru mâncare, dar era bucuria așa colindelor, era bucuria că îmblam prin casele oamenilor, îi felicitam cu sămănatul, cu alta. Iată care era sărbătoarea. Am uși să întâmplă în timpul nostru. Ne-a furat sărbătoarea. Mai înainte vine trece postul mare, vine Paștele, se făcea în mijloc satului, o roată, o altceva, umblau cu ouăle pe la neamuri, se vedeau, comunicau în comun cu acel. Ei, de Paște nu zicem. Dar de Crăciun, ni l-au furat. De acum, în jumătate de noiembrie, dar să încep târgurile de Crăciun. Se petrec, se distrează, se cumpără. Cumpără cât mai mult epoca consumismului, vreau zic, e în putere. Și când ajungi la Crăciun, o să nu-i sărbătoare, doamne. Deja ești sătul. Nici nu-i postit, nici nu-i făcut nimic, când m-ai distrat. O să nu-i sărbătoare. Păi cum întâlnim noi? Și de Iisus nu pomenește nimeni, am Moș Crăciun. Care îl mai încălcești cu Moș Nicolae, că el e Moș Nicolae, nu știu la Crăciun. Dar pruncul Iisus, care trebuie să cânte colindile, o ce veste minunată, o ce astea nu se mai aude acum, care erau colindi vechi foarte frumoase. Sau cum în poveste și ea spune că, vreau zic, că în casă se veselesc, mâncă tot, dar afară la fereastră șede un copil flămând și numai să uită cum ceilalți să mănâncă, dar el lui nu-i dă nimic, nimic. Nici nu-l cheamă în casă, măcar să încălzească. Cam așa ce ai în timpul de față, e Crăciunul pentru mulți. Ei se petrec, se distrează, dar adică Iisus un cuvânt nu se pomenește. Dar minunea au fost mari. S-a născut Dumnezeu pentru noi, s-a făcut prunc. Principiul a fost răstignit pentru noi. Și noi tot facem în petrecere.
Care este cea mai mare dorință astăzi a dumneavoastră? Prima mea dorință e aceea că Domnul când a venit voi să mă cheme la dâns. Eu sunt gata de mult. Mi-a dat ani mai mulți decât am gândit eu. E tatăl meu a murit la 68 de ani și eu gândim că și mie mi-a dat până la 70. Și iar de la 70 încoace eu îi număr și socot că aia e mila lui Dumnezeu. Și tot parcă mai dă, mai dă, mai ia. Care dorința? Dorința mea a fost aceea că eu să pot sluji până la moarte la prestolul lui Dumnezeu și chiar să mor lângă prestol în timpul slujbii. Sau cum a binevoie Domnul. Asta e dorința mea. Dar fii voia Domnului. Fii voia Domnului. Unde? Și alte dorințe pământești, nu-i mai trebuie nimic, nu mă interesează nimic, toate strecătoare, toate sămăgitoare, vreau împărăția lui Dumnezeu. Unde ajung astăzi copiii ucraineni care sunt uciși de ruși? Aceștia sunt muciniși. La Dumnezeu. La Dumnezeu, aceștia sunt muciniși. Și nu numai copiii, și mulți cei maturi. Da, adică poate depinde o leacă de viața lor, dar vreau că ei răscumpără mult prin moartea lor, care nu a așteptat-o năprasnică moarte, prin dreptate. Asta. Ei câștigă tot mulți în fața lui Dumnezeu, iertare de greșeală. Vreau să prin nenorștirile ăștia, mulți își răscumpără păcate sale. Mulți se întorc, rămân vii și se întorc la credință după ce au văzut care e adevărul lumii acestea. Ei, cei care mor, cum vă spun, ei ca un fel de mucenici socot, vreau zic, pentru că prin dreptate au fost uciși în Golubași. Cum se va încheia războiul? Trăiască Ucraina! Eu cred cu ucrainienii, eu am și eu niște obidii pe ucrainieni. E foarte greu să te înțelegi cu dânșii în vreme de pace. Noi avem români acolo pe care ei nu iau în seamă. Eu înțeleg că ei vor să facă și limba rusă nu fie la dânșii împotriva rușilor, dar îi lovesc și pe ceilalți. Dar războiul acesta a arătat că ei sunt un popor foarte curajos și iubitor. Iubitor, jertfelnic de sine, bine, s-au găsit unii că mai fugit cu milioane, mai fug, dar în masă sunt toți. Și-s gata să lupte și mai departe, de și zdrobiți acasă. Să aduci până la, fără electricitate, fără apă, fără cu frig, tot mai departe, ei tot una merg înainte și sunt optimiști. Și eu cred că acestora este împărăția cerurilor. Victoria va fi a Ucrainei. Eu așa cred. Spuneți trei lucruri pe care le-am putea face fiecare dintre noi pentru a avea o lume mai bună. Mai întâi, să căutăm numai ce-i bun și asta, să avem gânduri numai buni, optimiți, să alungăm tot și gânduri rele care vin în noi. Să nu invidiem pe alții. Să nu zicem ca moldovanul ăștia la care zice, dă doar să moară vaca mea. Dar de ce, măi? Apoi la vecin să moară două. Trebuie uitat lucrul ăsta. E banc, dar el îl lua din viață. Vreau zic că să nu ne intereseze că vecinul are mai multe și cine știe cum le-a făcut. Poate pe muncă, dar poate nu pe muncă. Și-a primit cândva răsplata. Noi să ne mulțumim cu ceea ce ne dă Dumnezeu. Dar Dumnezeu ne dă, dacă nu uităm de dânsul, ne dă. Nu, nu o să mărim de foame cu totuși. Deci aceasta. Să avem dragoste față de tot ce-i împrejur. Tot ce-i împrejur e ființa lui Dumnezeu. Și omul, și pasărea, și animalul, și plantele. E lumea lui Dumnezeu care ne-a dat nouă să o stăpânim, să fim gospodari. Nu să o furăm, nu să o ardem, nu să străcăm, dar să o păstrăm, să fim gospodari. Cum a fost Dumnezeu gospodar și a făcut lumea, pe noi ne-a lăsat mai departe să conducem. Dar omul n-a fost vrednic să vede, să nu-i vrednic pentru asta. Și cam acestea să nu ne spărăm la fiecare fleac sau când ne-o spune cineva un cuvânt sau că ne faci să fim aristocrați. Vă rog, cuvântul acesta să subliniez. Să fiți aristocrați, fiți mai presus ca și ala o cămăitură. Fiți mai presus și ala ca și ala s-a uitat, nu așa cum să... Fiți, treci pe alături. Ce spune? Fugiți de răutate. Și împrășteți în prejurul nostru binele și optimismul și fiți milostivi cu cei care au nevoie din mila dumneavoastră. Mulțumesc frumos, sărbători fericite, Doamne ajută! Da, Doamne, sărbători fericite la toată lumea, cât pe nou, cât pe vechi, toți sărbătorim și să-L întâlnim pe Hristos.
Și Dumnezeu ne va acoperi și ne va păzi de toate rele dacă o păstra credința. Fiindcă dacă lumea se pocăiește, Dumnezeu își mai încetează mânia sa. Adică mai poate să înceteze și războaie și toate cele. Dar dacă nu ne pocăim, dar lumea merge spre rău acum. Toată lumea merge spre rău și Dumnezeu permite. Adică rălile tot oamenii le fac. Dar cu permisiunea lui Dumnezeu, lui de voi. Fiindcă-ți vrednici de asta. Dar mulțumim. Dacă ne-am pocăit, Dumnezeu poate să ne întoarcă înapoi. Acasă ne pocăim cum? Să ne dreptăm și cu natura și cu oamenii și nu simim așa de răni și lacomi.